În Ayurveda se cunoaște faptul că una din principalele cauze de apariție ale bolilor o reprezintă acumularea de toxine în corp. Aceste toxine pot să fie de natură exogenă, adică sunt introduse în corp odată cu alimentele lichide și solide pe care le consumăm, sau pot fi de natură endogenă, când ele sunt produse de organism în anumite condiții patologice. De asemenea, se știe și faptul că în urma proceselor metabolice normale, fiziologice, care au loc permanent în corpul nostru, se produc anumiți produși reziduali normali sau fiziologici care sunt eliminați prin scaun, prin urină, prin transpirație și, într-o măsură mai mică, prin expirație. În momentul în care această cale, această posibilitate de eliminare naturală prin intermediul acestor produși fiziologici reziduali este depășită, excesul de toxine care rămâne în corp este vehiculat prin sânge, deci circulă prin sânge și aceste toxine se depun la nivelul organelor și în felul acesta acestea sunt predispuse la apariția anumitor boli. Cum ne putem da seama că ne confruntăm cu acest exces de toxine? Foarte simplu. În momentul în care prezentăm o anumită paletă de simptome, cum ar fi, de exemplu, o stare de oboseală nejustificată de efortul pe care îl realizăm, o stare de indispoziție, o stare de lipsă de energie, scăderea capacității de concentrare mentală și reducerea performanțelor intelectuale, tulburări la nivelul digestiei, asimilării și tranzitului intestinal, modificarea caracteristicilor produșilor reziduali normali. Pot să mai apară de asemenea dureri surde în corp, la nivelul articulațiilor, cefalee sau durerea de cap. Persoanele care sunt predispuse la migrene fac mai des aceste episoade dureroase. De asemenea, pot să apară erupții la nivelul pielii și multe alte simptome de genul acesta ne sugerează faptul că avem un cumul de toxine în corp care ar fi bine să fie eliminate. Cum putem să realizăm aceasta? Evident, prin intermediul anumitor cure de detoxifiere. Clinica Ananda vă propune un program de 10 zile de detoxifiere a limfei care se realizează cu ajutorul sucului de citrice și al sării amare. Ce este limfa? Limfa este o componentă lichidă a sângelui, una din componentele lichide ale sângelui și, de asemenea, din punct de vedere ayurvedic se cunoaște faptul că limfa este primul constituent corporal care se formează în urma proceselor de digestie și asimilare a alimentelor pe care noi le consumăm. Faptul că limfa este o componentă lichidă a sângelui ne sugerează și faptul că ea ajunge peste tot în corp, odată cu sângele care irigă tot corpul nostru și atunci această componentă lichidă a sângelui va avea posibilitatea și capacitatea să preia toate toxinele care sunt depuse în organele noastre și în felul acesta ele să fie direcționate către căile de eliminare naturală pentru a fi eliminate din corp. Faptul că limfa este primul constituent care se formează în urma proceselor de digestie și asimilare o face și cea mai predispusă de a fi primul constituent corporal care se purifică în momentul în care noi introducem în organismul nostru anumite substanțe sau anumite remedii cu efect purificator. Cum realizăm această cură propriu-zis? Cura are 4 etape. Prima etapă este etapa propriu-zisă a curei, care are o durată de 3 zile și în care noi vom lua în fiecare dimineață o anumită cantitate de sare amară dizolvată în puțină apă, deci primul lucru pe care îl facem dimineața este să bem această sare amară care are efect purgativ, deci care curăță intestinul, una din căile de eliminare a toxinelor, intestinul gros.
După care, pe parcursul zilei, urmează să bem minim 4 litri de lichid, care este alcătuit din 2 litri de suc de citrice și 2 litri de apă călduță. Da? Este foarte important ca această apă să fie călduță, pentru că cu cât lichidul pe care noi îl consumăm este mai aproape de temperatura corpului, cu atât efortul corpului de a-l asimila este mai mic și eficiența de detoxifiere este mai mare. Citricele pe care le folosim în cadrul acestei cure sunt în general citricele emoliente, și anume portocalele, mandarinele, clementinele, dar este bine să adăugăm și o cantitate mică de suc de grapefruit, deoarece știm că sucul acestui fruct are o capacitate de purificare și de detoxifiere a ficatului. Este important să vizăm și acest aspect, știut fiind că ficatul este unul din cele mai mari organe, chiar cel mai mare organ al corpului, și el este irigat în permanență de o mare cantitate de sânge, și atunci, în momentul în care noi detoxifiem ficatul, detoxifiem indirect și sângele. De asemenea, pe parcursul acestor prime 3 zile ale curei, este foarte indicat să nu fim expuși la curenți de aer rece, la frig. Este bine să stăm la căldură și, de asemenea, este foarte bine să stimulăm circulația sângelui în mod dinamic prin exerciții ușoare. Exemplu, putem să facem yoga terapeutică sau alte tipuri de exerciții care să stimuleze circulația. Și în felul acesta sângele are capacitatea să preia mult mai ușor și mai eficient toxinele din corp, sau prin metode pasive putem să stimulăm circulația, și anume prin tehnicile de masaj, drenaj limfatic sau alte tipuri de masaj, care sunt urmate apoi de expunerea la saună, și în felul acesta toate toxinele care au fost mobilizate pot să fie o parte din ele eliminate prin transpirație în saună, iar cea mai mare cantitate va fi eliminată prin urină și scaun. Următoarele 4 zile ale curei reprezintă etapa a doua sau etapa de revenire. Întotdeauna când realizăm o cură de purificare dincolo de cura propriu-zisă, un aspect extrem de important îl reprezintă etapa de revenire, care este esențială, este fundamentală, pentru că dacă noi nu realizăm în mod corespunzător această etapă de revenire, riscăm să minimizăm, să diminuăm foarte mult efectele curei de purificare pe care tocmai am încheiat-o. Și atunci, această etapă a doua de 4 zile este etapa în care noi revenim gradat la alimentație, dar revenim gradat și folosim în primul rând alimente lichide, a căror consistență este crescută treptat pe parcursul celor 4 zile. De asemenea, vom continua toate procedeele de dinamizare a circulației sângelui prin mișcare și prin masaje, și de asemenea este extrem de important să reducem cât mai mult în această perioadă consumul de proteine, pentru că proteinele blochează căile limfatice și atunci noi riscăm ca limfa noastră să nu poată să definitiveze acest proces de purificare. Etapa a treia a curei este mai scurtă, ea durează o singură zi și ea constă dintr-un proces de purgație controlată, purgație provocată, dar controlată, pe care dumneavoastră o veți putea realiza cu ajutorul terapeuților din Clinica Ananda, care vă vor ghida, vă vor ajuta, vă vor susține ca să realizați această procedură, care este fundamentală pentru efectul maxim al acestei cure,
deoarece la finalul acestor 7 zile, deci 3 zile cura propriu-zisă și 4 zile perioada de revenire, toate deșeurile care s-au strâns în organismul nostru au fost colectate în mare parte și la nivelul tubului digestiv și este important să realizăm această purgație, această curățare a tubului digestiv ca să definitivăm acest proces de purificare. Apoi, ultimele 2 zile reprezintă revenirea la alimentația normală care se va face gradat și în felul acesta noi respectând acest proces de reluare a puterii focului digestiv, dumneavoastră veți putea să vă reîntoarceți la alimentele pe care le consumați în mod uzual, dar bineînțeles ar fi bine ca cu ocazia acestui proces de purificare să faceți și o regândire, o reordonare a regimului dumneavoastră alimentar, astfel încât să nu ajungeți să faceți un nou cumul de toxine în timp foarte scurt. Prin urmare, noi vă invităm și vă așteptăm cu drag la Clinica Ananda pentru a realiza cu succes și cu multe beneficii această cură.